Nu să dau punga. Da, stai, că ne oprim mai sus. Da, mă, ia, și scoate din punga orice acolo. Hai că merg mai sus. Dai, mă! Hai să văd un pic. Bă, la mine cam lungă cursa pusă de Andreea. Dar nu, mă, că e hidravlic, știi? Și e foarte tare, pune mâna pe el. Vine înapoi și ne zice. Dar de aici ce reglezi? Ambreiajul reglezi. Dar nu mai merge, că e cam pe la finită, pe media. Dar nu știe domnul pe unde e traseul. Care mă cam modelul ăsta. Ha? Ia cer, Lăsați-mă să se răcească, mă. Vreau să văd dacă mai am ulei. Dacă mai am ulei, că am luat niște pietre. A, n-ai. A, bine, ai scut de plastic. E scut de plastic, da. Asta e problema, eu am văzut de asta. Acolo! Da, da.
durează acum, da. Am tras eu la lat. Are nevoie de benzină? Rezervorul ăsta, Da, mâna nouă atât. Asta-i. Asta-i, știi care e dați-l marea așa. problemă? Asta-i, dați-l așa. N-aveți un clash de ceva. Am eu, da. Slăbește din toate, deci cămașa o să-ți tragă iară în sus. Șocul. Știi? Că ele sunt cuplate Da, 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 știu ce zici. și îl tot scoate. Deci tu acolo ai la Y acolo o problemă. Am patent la îndemână. Am și eu, stai, că am Ledermanul aici. Pauză tehnică. Bă, te dai jos. Nu dă și un lens, nerează motorul. Serios? Vrei un lemn? Da, pe n-am timp să stau. Să rează și eu cumva, de tot vă opriți să nu stau scălare pe el. Dar poate să reușesc să ridic aici. Adică... Un lemn. A, uite. Un lemn, prima să rează. A, de ăsta mare, înalt? Uite la aici. Să-l bag, uita cine în spate la cupul ăsta. Da, este. Ia, merge. Nu prea merge. E prea lung. Dacă ridică pachetul și Nu că o scap după aia și... ia, trage undeva. Mai are față? Mai are în pizda, măsi. Merge. O dă-i pace, lasă-mă, ăsta pe aia, ce să fac? Bă, e bine, da. Tu unde pleci, băiatul? Păi ce fac eu, gară? Să ne oprim jos la o țigară. Și n-am pus cu mine. Ba, mă, la mine un pic, mă.